mai zi nimic. Da, te-ai pariperat aici? Bă, mâine ți-a dus ușoret pe volan? Da, tu. Ușoret. Ai zis că mi-l faci până seara, a? Bă, de principiu, da. De principiu, da. Ce ai spărat? Așa înseamnă obosit sicterit. N-ar să ceva astăzi? A? Nimică? Nimic, în mormântare. Și tu pe GPS știi să-l updatezi cu cărți? Soft, cum dracu? Licență la el sau ceva? Dacă nu știu, eu fac. Bă, singura chestie care o am eu, dacă caut bine, am undeva niște hărți. Ultimele hărți ale mele sunt din martie 2015. Altceva n-am. N-am. Trebam doar așa, că eram cărțile să și pe În schimb, mulți jegoși, nu contează că îți spun hărți din 2012 sau din căcat, când ți le pun ei, că pe alea au. Îți fac în felul următor, îți schimbă logo-ul și scrie pe hărți AIGO 2017. Dar ele la bază sunt adică dacă vrei poți să spun poză cu fața ta pe GPS când pornești ăla. Dar el e de fapt vai de mama lui. am înțeles. Vezi? Dacă vrei asta am. N-am ca să iau. Te-ai făcut vineri, dacă era vineri îi făceam asta. La mâine deja pleacă și la stația și vezi ce vreau. Și dacă ar zbura, ajungem. Bă, urâtă-i vara asta. Știi când e vara frumoasă, când e simbocit, vezi că nu mișto să Numai când ești la strand. Că tu stai pe aici, noi stăm pe aici, că fraierii celțile ăștia. Tu te mai ai și o zi de asta care nu Plec și eu la mare.